Atât persoanele asigurate, dar mai ales cele neasigurate, au de cele mai multe ori greutăți când vine vorba de a obține o trimitere. În acest sens, medicul de familie are nevoie de o dovadă de la casa de asigurări care să ateste calitatea de asigurat a pacientului. O adevărată problemă este atunci când omul merge la casa de asigurări și trebuie să-și plătească contribuțiile din propriul buzunar pentru a obține calitatea de asigurat. Calitatea de asigurat în sistemul asigurărilor sociale de sănătate presupune plata unei cotizații, care reprezintă 5,5% din salariul minim pe economie pentru persoanele care nu au un serviciu și nu plătește din salariu și trebuie să achite pe ultimele 6 luni pentru a dobândi calitatea de asigurat. Dacă în cazul persoanelor angajate și a copiilor cu vârstă de până la 18 ani lucrurile sunt mai simple, fiind nevoie doar de adeverința de salariat a pacientului sau a părinților, dacă este vorba despre minori, o altă categorie de pacienți care trebuie să meargă la casa de asigurări este cea a coasiguraților. În această categorie intră soțul sau soția, copiii sau pensionarii, cei care nu lucrează, dar sunt în întreținerea cuiva care este salariat. Însă există și situația în care o persoană a lucrat, dar nu 5 ani consecutive, așa cum cere legea pentru a-și menține calitatea de asigurat. În situația în care o persoană a mai fost prinsă în sistemul de asigurări sociale de sănătate și printr-o conjunctură nefavorabilă a pierdut locul de muncă și are perioade descoperite, trebuie să fie acoperită integral perioada de prescripție de 5 ani. Cu contribuție din bugetul propriu sau poate să beneficieze de calitatea de coasigurat. Categoriile scutite de plata asigurării de sănătate sunt copiii sub 18 ani, studenții până în 26 de ani care nu realizează venituri, soțul, soția și părinții aflați în întreținerea unui asigurat, persoanele cu handicap care nu realizează venituri din muncă, pensie sau alte surse, bolnavi incluși în programele naționale și femeile însărcinate.